pătrunză. Cum face Vasile când zici? Da, joc buoneală. La de știe mănânc ca tine, la de scoate afară, știi tu să scoate afară. Ai pul, da, mă scoate afară, pula e pula. Ăla când vrei să scoate afară, mă. Nu scoate în pula. Băi, nu vei de tu la el în baș, să știi că ești afară, nu ești. Pe banul lui, poți să spui ceva? Poți să spui ceva dacă te scoate afară? Nu poți să spui nimic, asta Andrei. Să se taci din gură, e banul lui, nu? Și pe banul de el îi pus două și... Ninică îl mai și bate. Hai, nu-i fac. Dar are și buță de baseball pătrunză acolo lângă. Și tacul. Ei, îi fute una la sanul, mă, cum faci pe acolo. A, mei, că se enervează, dar bagă pumnul prin tare. Nu răspunde. Stare pe tine. Și cum am ascultat masa? Hă? Păi nu e masa așa. O ia masa cu... Păi, Bă, da, că masa îți băi pe tăiața acolo care e acolo să... Te dai capul pătruță. dă după ei. E pe tot, e ca dioală. Auzi. Mai știi ce? Mai îmi stau cal. La brațul vedeai nimic. La pătrunză am plecat o găla să dea mie. Cum să dea ei? Dă tu ei. Bă, dar mă ducea băleată, tu cu bătrâna cam... Bă, Se cam gonește. Bă, voiam de la mine că tu cu bătrâna cam. De-aia stai tu mai mult sau așa de germană. Care pe băleam, eu? Așa au zis el, să-mi... Ce, bă? Una vine ce spui eu. M-am dus ca văd așa. Băleanul Prima dată să ce-i băgat pe pile la bălean, normal. Prima dată să zic, prima dată m-am dus. Prima dată te-ai dus, Teacă. Ba că zic, auzi, chiar adevărat, a fost întâmplat, adevărat. Toată când m-am dus, Eric Poponar. o zic că te vine, o vin bătrâna să... Do you want to fuck me? Să zic, că dau tare. Ziceai bătrâna, ai mă zic ea, să dau tare, Pe care le-ai acum azi cu ea, Dar cum zicea bătrâna, mă? Cum zicea bătrâna? ai mă zic ea, ai mă zic ea. Da, că dau. Ba da, când vine bătrâna. Da, o ia, Alex. Ce noaptea cu ea, mă, aia nu-ți vălea cu noaptea. Când vine bătrâna, vine la nizi, Deci tu nu l-am